Ce faci? Da vule moro capra. Dihă car, tu sam baro, tu sam șmechiro, s-a terminat. Me samo poțnoro mașo, tu sano. Tu sano Paro bengoro. maro benguro, maro de culo. De culo? De Auzi? ceablesan de hâr? Ceable san de cul, direct. Ia zi cum mă ce ai făcut, cine te-a băgat la plată? M-a băgat. Muzău, dacă nu te văd bine. Ascultă. Spre rușinea mea cu mătru, nu, dacă ai fost amendat de vreun clan de ăsta, l-am văzut pe țiganul ăla, să mă era cât ăsta, cât ecranul, să mor așa în mână ce avea. Și vezi că îl știu, ascultă-mă ce zic, e de neam. Păi îi dau banii, mâncați și pula ta. 5.000 am zis. Păi de unde îi dai 5.000? Că aveai pânză de păianjen la Skoda azi în dreapta, să mă dă familie. Da, dar eu ți-am arătat-o. Da, tu mi-ai arătat, dar uite așa pachet de bani aveam în capa și pula mea. Ia zi-mă cum mătru, cine te-a băgat Ce la să plată? fac, mă, și mă? Uite, un băiat aici a zis că dacă nu mă fute în curdă, mă bate. Și am zis, bă, dar de ce să mă bat să mă fuți în curdă? Mă dau bani. Și mi-ai spus, mă, și tu, băi, bă, să trăiască familia ta, că vreau să mă simt ca 96-97, stau de vorbă cu tine. Lasă-ne, bă, cu bătrul meu, că ești vechi rău de tot, ești de bula, că nu mai să poartă asta. Păi, dar de ce nu i-ai zis tu? Că eu... Da, el cred că s-a crescut aici pe TVR1, știi ce zic? Să moare dacă e, vezi, mă? De-aia nu ne vizitează nimeni și nu avem chestii mișto. Extraterestri au spus nu când au văzut băgnițile astea leșinate cu pământ în unghii de la cocani care miroase a pământ. Să moară familia. Au venit să amendeze, plecați dracu de aici de poșirile, dracu, amendați voi, că nu dracu. Bă, da, mă, da, prima oară, dar fii atent că el mi-a scăpat. Cum? A zis că-i fac promoție de aia la băiat, i-am făcut lui Davis promoție și după aia a dat-o ștop angheaua, că mai vrea bani. Păi stai, bă, Vezi, al dracu, că poate chiar îi cunosc pe țigani ăștia, că nu știu, n-am văzut cine e. Păi da, mă, Poate da, chiar zis să-i fac, păi da, mă, da, zis să-i fac, fii atent aici, zice să faci plata. Zic, bă, n-a apărut băiatul, dar fii atent cum a apărut băiatul. Vezi că-l știu cine Bă, stai un pic. Gata, am primit în casă acum. Ascultă-mă. E luni, nepotul lui Marți, cu mătușii sa duminică. Treaba ta. Mă, Hai să lasă-mă. vezi. Ascultă-mă, deci el m-a abordat așa. Fisul a apărut la mine. Dar fisul cum a apărut la mine? M-a luat la mișto? Auzi? Dacă-s două scaune, cu o pulă pe ele, unul stânga, unul dreapta, eu unde mă pun? El m-a luat pe mine la mișto. Și eu am răspuns. Ce loc ți-ai ales? Nu mai știu ce am zis exact. Dar cred că am zis că le iau pe amândouă. Sau nu mai știu, eu de obicei așa fac. Wow, și a venit apă în gură și a zis nu mai suport să vară să fac și eu fapta asta rușinoasă. Ce bine am ajuns de la 5.000 la 2.500, împărțim amândoi. Cum? 2500 ai acum? Păi nu, 2500 dai tu, nu? Am și eu Deci 300. stai cum mă meu, că nu pot să fac plată, eu trebuie să-mi fac buzele, să dau cu ruși, să-mi iau poșeta, să-mi fac unghiile, să dau cu pumnul în masă, să-mi sară lacul după unghii. Unde pula mea să fac eu plata, că eu sunt amără, băi, dă coaiele mele. Și 100 de lei, că trebuia să fac cumpărăturile, că m-a trebuit din nevastă mea să iau lenori și mâncare la câini. N-ai zăpăcit, numai hălp de bere stă la tine pe aia. Știu că mi-au cu melodia asta doar gând. Știu că mi-au pe pote, eu suntem la răpe, nu știu ce zice. O știu așa de când în cuvinte. Ai și pahar de la, chiar că ai pahar de muistă de șpriț. Muistele alea de la Han, bea din ăla așa. Du-te în pula lui mojerile de jăgos. E ce trebuie, tată. Dar și cum l-aș fi băut pe ăsta? Mai spumat așa, mai... Hai că îi lipsește ceva, nu știu exact ce lipsește. Ce pula mea, te iau la mamă, nu mai văzut nici ciocane. Are gust de... Are gust de ce? De Dacă nu ești măsele. sănătos de măsele? Auzi? Să moară Ai familia. idee de unde au 5.000 de euro? Bă, cunosc eu un bătrân, dar îți dă cu 10% cu mătrul meu, că ești tu, e bătrân, n-are pensie, n-are alea. Și ce zic, cu 10%, adică dacă vrei, eu răspund pentru tine, ai înțeles? 10%. Tu răspunzi pentru mine să iau 5.000 și să dau 10.000, nu? Nu, cu mătrul meu răspund pentru tine să trăiască familia ta. Auzi, Ferare, dar eu am vrut întotdeauna să te întreb pe tine. Fii atent aici, eu înțeleg termenul ăsta de cumătrul, îl zici așa... Înainte de a-mi adresa o întrebare, domnul. gândește-te bine, nu domnul, lasă-te în pula mea cu domnul pulă.
Gândește-te în pula mea, Ia-ți bani? iar ajungi pe TikTok. Care? Ha! Dă și mie 4700 mâncați și pula ta ca să fac și o plata, te rog frumos. Dă și mie bani. Scârbă de om. Băi, am ochii formați, mă. Făcut mai devreme în pula mea, m-a aruncat pe... Mă, și eu. Păi dacă să tu n-ai vede că ai bani... fost prostituată, numai după capital ți gândul. Păi da, dacă ai de-astea, ai de tragi la mălai. Maia, ha. Zici că ești Kanye ăsta lui Țața Rada de la mine, de la Bălăceanu. Ia zi-mi. Le servesc pe tablă, nu mai zic, că stai, salut TikTok. Că ești pula ta. Auzi? 50, ăsta nu ești 50, ești Eminem de la Crevedia Auzi, mică. mă, și meu? Zic cum o Știi că ți-am zis. Da, zic cu cumătru. Fii atent, eu cunosc termenul ăsta cu cumătru. Dar gen cumătru unde să zice? Cumătru e, de exemplu, nașul îți botează, îi vine nașul la copil, că știi, îți vine cumătru. Înțelegi? Cumătru nu era gen dacă era cu... Doar atât să zice cumătru? Mai e o stație, dar nu știu, e prea greu. Adică e ceva gen îmi bag pula nevasta lui tactu, transformat, așa, știi? Mama. Prostule, ți-am transformat gradul de rudenie indirect. Ai înțeles? Ai zis că îți bagi pula mama Ferrare? Nu mă, prostule, dobitocule, ți-am zis cum e gradul de rudenie. Cum să-mi permite, ți-am explicat ca și cum așa, știi, cu mătru. Și e ceva gen îmi bag pula nevasta lui tactu. Adică nu ți-o spune direct în măta, știi? Oarecum e o... Deci de-aia îmi zici tu mie cumătru într-una. Nu, E corect? Tu ai față de cu scrapulă. Nici de cum de cu mătru. Nici că ești cu scrapulă. Dar tu vorbești grasule. Sunt grasă. Rău. Să moară frate. Dacă spui bofta în cui cade și beretele. Salut TikTok. 1, 2. Te-ai auzit pe asta de de când m-am apucat de YouTube, asta e gluma mea. Băi, știu că vine Paștele acum. Hristos Cocârlos, Amangavela Mangalos. Asta cu Hristos Cocârlos chiar e în țigănească. O știu. Da, e. Gen de la Poheiți, parcă. Hristos a înviat. Nu, frate, pe adevărat am înviat. Hristos Cocârlos, Amangavela Mangalos. Mă învață-mă și pe mine țigănească să mor eu. Dar de-aia bună, nu mai de-aia, că i-am zis lui unul și m-a luat a vrut să mă jure, ești nebun? Îmi pare rău, mă, dar dacă vrei te învăț altceva, mă, zi dacă zic bine. Deci asta dacă le zic eu bine, hai să le corectăm, bine? Deci, si tu love că si mangheboc. Înseamnă ai bani că mi-e foame. Dar zic bine? Da. Tu san baro, tu ești șmecher. Nu, tu ești mare, tu san baro. Tu san baro, tu san raibaro. Tu san raibaro. Tu san baro, tu san raibaro. Tu san un șmecher, o bandit. Tu san baro, tu san șmechero. E bine direct? Nu. Tu san baro, tu san najahos. Tu san najahos. Da. Deci că spalași cu najanes. Nu, ia, deci... Tu san baro, tu san guguți. Stai un pic, moșul meu, că nu e de bine. Stai puțin așa, te rog eu. Să-i zice așa la un țigan să vezi ce sabie îți miroase capul numai topoare după aia că nu zice așa. Tu san baro, așa, zi, că eu notez aici așa. Deci tu san baro înseamnă tu ești mare, da? Nu, mă. Da, tu ești mare, așa. Așa. Bun. Mai departe. Zic, tu san, cum ai zis, tu san berbaro. Nu, frate, când vrei să, adică respectul între țigani, când te trailes bahtalo prala, ciuraptu andomui. Te trailes bahtalo prala, ciuraptu andomui. Ciuraptu andomui. Te trailes bahtalo prala, ciuraptu andomui. Așa. Bun. Atât. Și după aia el, înțeles, știe că tu nu vorbești bine țigănește, ai înțeles? Așa. Și zice unde să vă vedeți și asta și... Să bem șpriț, să facem șmecherie mare. Bag o bardă de te despică în jumate să moară pe mine. Păi de ce? Păi să te pup, frate meu, să mă zlobozesc în gura. Și dacă găsești gagică, zice așa. Te ciumidaptu andomui. Te ciumidaptu andomui. Te pup în bot. Da. Păi stai, bă! Stai!
Ciurap tu andomui și tu ciumidap tu andomui. Ce înseamnă? Să-mi dau drumul pe fata ta? Să-mi dau drumul în gura ta. Aoleu. Nu, deci hai, ajută-mă. Deci vreau să mi-o corectez pe asta, pe bune acum. Deci, tu San Baro ziceam eu. Cum să zic altfel? E bine. Ce vrei să zici? Tu San Baro, tu ești mare. Tu Ești mare, da. Tu San Baro, tu San Jmechero. Jmecherul asta e la spăitori. Dar cum să zic altfel? Tu San Tu San Rai Baro. Rai Baro. Ok. Și după aia? Ce vrei să mai zici? Tu San Numeroec. Ești numărul 1, tu San numărul ec. Tu San numărul sau numero? Tu San ec. Tu San Ec. Bun, merge, așa. Când zice, dacă n-are bani, cum zice? N-ai manlove. Nemalove, Sima Amarime. Sima... Camez Daici Love. Așa, tată. Na, tu Și Camez uite, cum îi Prada, zic? Sima Cum îi zic? Amarime. Supărat rău de tot. I am very sad. Bă, curacule, hai să spun așa. Ce pula mea faci, bă? Vrei să te... În loc să Îmi te... place să mor și cum îi iau pe ăștia. Ia uite, am învățat deja, ia fii atent aici. Soma Cherespralu. Mă beșeau, ești tochere, tu s-o credea. Mă beșeau. Tu Sambaro. Bine, asta nu-i pentru tine. Ciurap tu. Hai să mă baro prala, hai geazmanța, andofor. Ce asta? Eu sunt frate cu șeful la mare, hai afară, hai în oraș. Nu, Caisanas. Caisanas, Unde ce ai fost? pula mea, nu te-am... Caisar, Caisi. Ce s-a întâmplat? Caisan, Caisi. Ok. Caisas. Caijas. Caisi Beleaua, buf elicopterul. Caijas, unde mergi, unde te duci? Caijas. Așa. Îmi place cu ei, chiar le notezi, ești nebun. Așa, și cum îi zic, îmi place rău de tot în tine. Mi plăcea al Matuta. Mă, nu mai Să fac. mor eu. Mi, Plăcea al Matuta. Mi plăcea al Matuta. me, Mi plăcea al Matuta, da. mi place al matuta. Dar nici eu nu știu, mă, bine, ești prost. Bine, tu ai învățat la școală, nu? Sau că nu? Da, am învățat. I will wrote that in my Facebook page quote and I will tell you the reason Așa. I'm speaking Romanian gypsy. Ia fi atent aici, deci avem tu San Baro, tu ești mare, da? Te trailes bahtalo prala, frumos. Ciurap tu andomui, Aia e numărul 1. așa. Te ciubidat tu andomui, Așa. tu San Rai Baro, tu San Ec, temerel midae, temerel morosao, Chaini, Cazaia, temerel Mocazaia. E bine? E bine, mă? Ha, mă, zi, e bine! Așa, ia uite, Caisan, Caisi, Caisi, Caisi Beleaua, buf elicopterul. Așa, ce asta, bă? Me placea al matuta. Bă, frate, executorul te buf. Mi plăcea al Matuta. Me placea al matuta. Așa, și dacă, de exemplu, zic m-a înjurat unul, cum zic? Te pup, Dariusică. Te pup, Am adeptul dar... tu, A, nu, macabra, asta... barază, Stai să Ce? zic. Cel mai tare român țiganizat. Eu sunt Cristea, te pup, mâncați și curul tău, Da. rogi drug. Stai să salut și eu un băiat că mi-a donat. Pot? Da, frate. Nicolae Cristea trebuie dat de ce? 99 Bă, goguț, Gameș, rogi de râs, da, 2 euro 30 de Nicolae. Andrei Dumitru, mersi mult de un goguț. Cae 5 de super chat Nicolae Cristian că 5 euro jumate. Dorie, te pup viața mea, mersi mult de euroici, că next.leagon, server CSGO, PvP 1 vs 1 are mega. Amigo, zice Goguț Regii României, Caraman Viorel 1,5 euro, te salut din nou, bradre MC, vând meleu să plătim datoria, mersi mult de 3 Goguț negre, ținut tot așa, moșule de respect și goagă 50 de Goguț săptămâna. Cum? Ai zis că saluți unul, dar ți ești muie în gură. A, pe așa ai zis și tu. Pe ce până n-am salutat pe nimeni, frate. Să învățăm lucruri utile. Da, De hai. exemplu, poți să-mi spui și mie... Hai să avem întrebări de cultură generală, să vedem care cum stă. Haide. Întrebare versus întrebare. Ia zi. Ține mâinile așa, că tu ești bulangiu de la și ești cu Google, cu astea. Dă-te în pula mea, așa. Așa. Întreabă-mă. Hei Siri, zi. Ce hei Siri, dă-te în pula mea de muist. Ghide. Hai, zi. Așa. Întreabă-mă. Zi, ce vrei să te întreb? O luăm așa ușor, nu? Da, din ce vrei tu.
Uite, de exemplu, ce meserie avea Nicolae Tonița? Simplu. Îți dai seama că nu chirurg, pictor. Corect. Am luat-o ușor, da? Așa. În 1945, în ce an a avut răscoala de la Vobâlna loc? Păi de ce mai luat cu 45? Când are treabă? Păi nu, ți-am zis. În 1945, în ce an a avut răscoala de la Vobâlna loc? Este pe elementul meu. Bineînțeles că îmi place istoria, dar nu știu răspunsul. Te-ai dus în pula mea ca calul lui Mihai Viteaz. Nu la știu vorba asta. răspunsul la această întrebare. Am 1437, înțeles, nu știu, zi tu. Dacă ți-am spus în 1945, Da. în ce an s-a întâmplat răscoala de la Vobâlna, nu era Am crezut că normal e întrebare capcană, dar tu m-ai ajutat, eu n-am știut. Hai 1-0. Ok. Așa, în ce an s-a născut Mihai Lucian și cine a fost? Sau când a murit Mihai Lucian? Avea să-ți dea bani? Băi, du-te mă în pula mea de zdreață de orice. Băi, știu, am auzit de Lucian, e pictor, nu? Pictor, da. Nu știu, în Ani, nu știu, 1907 a rămas paralizat cu penița în mână. Ai înțeles? Așa a murit. Mare nebun și ăsta, era paralizat. Să mor tu că e pe bune? Da, frate, da. Ok, bun. Ce este un estuar? Simplu. Are legătură cu plaja, cu mare. Este un golf închis cu maree puternice în formă de pârnie care ajută golfurile mici. Băi, copiii de la 402, cum îl cheamă pe ăla, mă? Pe ăla cu ochii mari, cum îl cheamă pe ăla, mă? În copiii de la 402. Uite, m-a aplicat să mă arăt familia aia. Ce pula mea faci, mă, să mă... Ia, să nu umble. Ce pula mea... Fac și o strofă frumoasă. Bagi țambal să mori în pușcării. Băi, ai dat și ceva de mâncare la Javreleanu? Lasă-mă să cânt eu, să mor tu. Ia. Dragi de Ponteanu Santana, iar ți-ai băgat melodizeală? Ai ești 100? 100 de ce? 2 euro, că am cântat. Păi de unde? Că am conjunctivită în buzunar. Să fac eu program la vezi după aia, după ce termin eu, că mamă, nu mai am nici de asta mâncat, deci fără. Asta. Bă, vezi că ia trână chiloții lui ăla bătrân pe țambal. Bă! Jesse! Băi, Jesse de la copiii de la 402, mă auzi, mă? Ei! Jesse de la copii, ia uite. Ce faci, mă? Ai luat mobila de bucătărie cu tine? Că tu artai în bucătărie, o lingură de lemn. Să mă... Ce ai, mă, l-ai ucis să moară mama, dacă ai stricat țambalul. Unde se duc gâștele cu gâtul gri toamnă? În morților. În pula mea asta era gâștele cu gâtul gri, dar în pula mea Aka von Hecke, tu știi că ești Nils Holgersson, că în pula mea de asta știi. Băi, ți-am mai spus, mă, vreodată că semeni cu Jesse de la copiii de la 402? Tu vorbești că tu zici că ești aia cu capra șniță. Poli.
Tu ești aia cu capra și cu lingurile. Poli, din Lituania. Da, am bine. Dar de ce m-ai făcut Jesse? Păi semne, ia faci așa cu ochii, să mor tu și eu, dar nu faci așa cu ochii. Ia, nu seamănă mă pe Jesse? Jesse, putem face un gura ta. Auzi, dar cum respiră puiul în ou? Cum respiră? Puiul în ou. Vrei să spun de unde știi întrebarea asta? A scris-o cineva pe chat. De la restaurant știi întrebarea asta. Nu, a scris-o cineva pe chat. E da, ăla de la scris-o pe chat, știi de la restaurant. Da? Da, asta să faci la restaurant. Îți aduce puiul viu și începe să ciugurească salata din castron. Și ăla spune cum a fost treaba acolo să Începe puiul să ciugurească salata din castron și face sparte nota și să începe să trăiască copiii tăi. Cum e nou? Să trăiască familia ta. Da, ok, cu legal să rămână de urât timpul. Azi la ce vrei? Nie! Ah, Să rămână părinte! să te fotă în dinte. E, lasă-mă spun de vin să fac. Da, mi s-a sculat. Să luăm ca să fac. Să-mi Nu, nu. fac pula în câinii tăi. Ce face? Să-mi fac pula în câinii tăi. De ce? De ABC. E bine. Cai să ambeleaua și cu elicopterul, cum ai zis tu? Cai și beleaua buf elicopterul. Ce e asta? Veneam de la Buzău într-o zi și că mă oprește un polițist, era un content. Și zice, domnule, cum s-a întâmplat? În fața noastră ați văzut că a avut loc un accident? Domnule, eu sunt țigan, eu nu știu să-i explic. A venit așa și a luat așa. Adică cum, domnule, fiți un pic mai explicit. Mă, vere, eu sunt țigan și nu știu să explic, explic în termenii mei. Ia spune, mă, vere, cum? Mă, cai și șoferul, buf elicopter. Mai vreau să te mai întreb ceva. Ce mai face țiții? Ce ați fac? Așteptați cu Ricci în oraș. Nu, țiții aia, știi? Dar până la urmă s-a culcat cu Andone? Că nu știu. Nu e Țiții, o chema în altfel și n-am să-i dau numele, a fost o prostie copilărească. A, da? Da, eram copii. Când a aflat lumea că tu erai somărătă. Ea cu 20 ceva de ani ești la cap. Nu venea la nimeni să creadă, mă, băiat. N-aveai în pula mea nici Tetris la vârsta aia. Avea tact o potcoavă de cal și arunca cu ea așa și îți venea înapoi. Ai uitat că mi-ai povestit? Mâine și poi mâine nu intru pe TikTok. De ce? Nu așa, parcă nu intră TikTok cu mâine și poi mâine. Nu intră. Statele, știi că intră. Intră. Bă, m-am apucat de IQ-uri de-astea, fumez mai puțin. Uite de asta. Serios? Da. Bă, să știi că mă putea, dar la miroasea bășina lui dracu. Nu e, dar eu fumez mult mai puține de-astea, de în față de câte țigări fumam eu normal. Mi-am luat un de-ăsta, gen, nu știu pe care să... E clar, le-ai primit, ai început să faci reclamă. Nu, să vă Și în pula mea de aici de Cerbul Carpaten, nu dădeai toate bani pe țigări în viața ta. Eu iau numai la cartuș, moșul meu. Ce e, mă? Cerbul Carpatin. Am văzut, așa a luat și cremvuști, a luat 20 de cremvuști, a mâncat-o la cartuș, a luat cremvuști, să moară familia mea, a mâncat 2. Păi cât dar tu câți cremvuști? 4? Să mă urât, să vede că ai stat la cămin la școală. Ai fost fost, căminizat cu fierbătorul. Vezi că ți-a rămas poziția asta când faci schema iepurile ăla, de tempura ți-a rămas poziția asta așa. Ce e asta? Că nu știu. De la fierbător. Da. Păi Dar da? ți-a luat ochelari ca să nu mai poți să mai scot ochii? Nu. Dar trecută mai scuipa cu cobra. Păi știu, dacă mi-ai făcut schema iepurile, ce pula mea vrei să-ți fac? Iepure? Păi da, n-ai făcut așa că ești un iepure, ce pula mea. Nu, asta înseamnă că scot ochii, gen. Și tu barezi așa. Te pup Cristian cu coardă. Întreabă-l pe Ferraru cum face vulpea. Vulpea? Asta e vulpea de jad, bă, mânca mie pizda. Te-ai uitat la filme cu dălea cu vulp, de unde-i pula mea? Vulpea face, vulpea așa face. Ia uite cum face vulpea, dă-te pula mea de aici, ia uite cum face vulpea. Ia cum face vulpea, ca să știi. Ce faci, mă, moșu? Tu știi să furi, nu știi să furi, tu știi să minți, nu știi să minți. Atunci vei învăța, iar prin tufici, prin lăstăriși, te vei întâlni cu vulpea.
Și acum iau cu cine vine. Cine crezi că vine? Tu ești că câinele la border collie aia din collie și ăsta la flipper. Hei, Feri, poți să faci ca flipper? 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 Ia, poți să faci ca flipper? Hai, collie, atacă-l! Bă, Ia zi, mai ai ceva de zis de flipper? nu. Mamă, să moară măicuța mea. Pe bune că ai atâta mai sigismul tu de batorii în gură? Da, sunt prea pe măsele. Te pup, Danielul nostru! E Bine venit în Sarmi clan. Segetuza e la mine în gură. Da, da, ce ai? Păi nu, mi-e frică de... Mi-am scos toți nervii, nu mă doare nimic, încep să cadă, așa e. A, mă, du-te în pula, ți-e frică când iei microfonul la în gură și îl bagi până în Nu gât, mai am mai ți-e microfonul. frică. E, nu. Dai și tu 500 și scot. Bag. Să mor eu de nu-ți dau o donație acum în direct, dacă bagi microfon. Cât dai? Acum. Cât îți dau? Cât îți dau? 500 de euro. 500 de euro? Nu, Te- nu, Deci- zici, glumeam și nu băga, că nu mai bag. Hai, las că o faci pe degeaba. Nu. Te scapi de Țineți banii aia. acum. Mă scapi? Unghite pe toate, te scapi de aia 5.000, hai. Dacă te duci cu nasul, să atinge ăla de acolo. Ăla. Cu nasul să atinge ăsta, stativ. Atunci fă plata, mă, te împuna super de băieție. Fac plata și mă și smart băiesc. Vai de Nu pula. mă bate, gen, că stau la bătaie, asta mă refeream. Bă, dacă îți dă țiganul la un dos de palmă, pe bune vă înveți karate din filme porno. Ce-i, măi, nebunică că ai tastatură? Băi, eu am zis că îi fac plata din primul moment. Eu n-am fost smart 2 cu el.